În prag de anul nou, echipa de pe municipal se pregătește să petreacă alături de cei dragi. Nu a uitat să-și pună și dorințele care speră să se îndeplinească în 2013. Toată lumea să fie sănătoasă, să se bucure de sărbători, să vină la stadion, să înțeleagă că trei ani de zile au avut cea mai frumoasă echipă din campionat, cea mai bună, și că există o reconstrucție a echipei care poate să fie foarte bună în primul an sau poate să nu fie foarte bună în primul an și să-i trebuiască un timp pentru a deveni din nou una din forță. Crevelionul, cred, cu prieteni, foști prieteni, poate chiar colegi, vom vedea. Să fiu sănătos și familia mea să fie sănătoasă, în rest, pe plan profesional, să ne îndeplinim obiectivele. Că o fi locul 1, că o fi locul 2, sper să ne clasăm pe un loc care să fie mulțumitor pentru toată lumea. Unul voi face departe de țară. În primul rând îmi doresc sănătate, pentru că am trecut prin multe în cariera mea și știu că sănătatea este cea mai importantă. Pe plan profesional îmi doresc ca această echipă să ajungă acolo sus, unde ne dorim cu toții, și noi jucătorii și dumneavoastră, adică pe primul loc. Știm că ne este foarte greu, dar ne vom lupta. Îmi doresc în primul rând multă sănătate, sărbători fericite și un an nou cât mai împlinit. După vacanța de sărbători, galben-verzii se vor întoarce la echipă, de această dată pe terenul de antrenament, în cantonament, până la începerea returului Ligii 1.